Aveam idee despre ce se întâmplă aici, însă e cu totul altceva când faci pasul și chiar să fii în această echipă, pentru că, nu știu, e greu de descris în cuvinte atmosfera pe care o simți când stadionul este aproape plin, pentru că în această perioadă nu ne-au lăsat să avem stadionul plin, altfel îl aveam cu siguranță. Este un sentiment foarte plăcut, un sentiment de mândrie, de împlinire, să zic așa. Ai jucat pe Oblemenco ca adversar. Cum era când veneai ca adversar pe un astfel de stadion cu atâția oameni? Da, când veneam ca adversar, mie personal îmi plăcea, pentru că îmi doream să demonstrez. Vă dați seama că atunci când joci împotriva echipelor mari din România, ai o altă motivație, ai dorința aceea de a demonstra că ai putea și tu cândva să faci parte din această echipă. Așa este, am câștigat două trofee, am câștigat Cupa și Supercupa, însă știm foarte bine că toată lumea aici își dorește titlul, pentru că nu s-a mai întâmplat acest lucru de vreo 30-31 de ani. Și noi, fotbaliștii, ne dorim acest lucru, ne dorim să rămânem în istorie. Este foame de trofee tot timpul, chiar dacă ai reușit să câștigi două trofee, anul următor ne obligă să avem cel puțin aceleași rezultate.